sărat, ești de sărat, tot? Înapoi tu nu ai asta, te vâna. Nu știți nimic. Păi nu vedeți că floarea asta, fiind plină de praf, se usuflă. Bine, săraca aia de fapt și de drept, nu pot să poată propui în compania ei, dar... Zi acolo, zi acolo. Tu mă registrezi acum? Nu. Nu, ce faci, bă? În loc să muncești, mai spune domnule avocat. Tu atât ziua asta pe geam, puteți să vedeți așa, mai pus vreo particulă de praf pe mașină. A, uite cum minunți vecinii, vezi? A, uite. Șobolani.